Fuge vaca, bă! Hei, salutare lume, eu sunt Red alături de Blue și astăzi o să începem o nouă serie de Skyblock. Anust. Omor vaca asta. Omorâm vaca sau... Omoară ca să avem care. Mama, ligai de vacă. Ce? Ai aruncat în void. Opa! Ce ai făcut? Vezi. Bă, No, hai să vorbim, așa, că tot e primul episod de gaming pe canal, să zicem și noi despre celelalte serii care le vom mai avea. Adică de survival games, custom maps, ce o să mai avem? Hai zi tu. Bă, m-am gândit să ne fac abonații pe dacă când avem mai mulți abonați și să le jucăm. Câți abonați? Nu știu, 100 și eu. Pe până ajungem Eu la... zic mai mult, frate, că la 100 nu dă lumea așa multe mape. Jucăm Vreau 500. Cam așa. Dacă nu-mi place Resource Pack, e cam nașvet. Zic că mai bine scot și eu resource pe cum. Să joc cu default-ul. E mai așa de Skyblock, mai... Da. E mai default. A, da, și să zicem că un clip, unele Stai clipuri așa, vor... nu înțeleg de ce am așa lag. Eu înțeleg că am 40 ceva de FPS-uri, dar pentru mine am lag. Nu știu de ce. Păi cum 40 ceva, man? 70 de FPS-uri. Uite, 240. Bine, bă, dar eu și filmez un pic. A, dar totuși, mă. Asta e că iubesc, da. Dați eu știu setările. Și dați puține Da, chunk-uri de setări. RAM. O fi de la server, cine știe. Cam așa. Bun, Că... hai să... Stai să-ți dau și ție armură. Nu am mai nevoie eu. Ia tu armură. Ok. Și episodul 2 va apăra la tine? Da, cred că îl voi filma eu. Ok, hai să fac și un crafting table. Stai că... Chestia e că vor fi... Zi. Nu fac, nu transform tot lemn în prelucrat. Vreau să zic că vor fi diferențe de calitate, adică vor fi... el filmează cu OBS, eu cu Frapsul, chiar dacă se văd cam la fel, se mișcă altfel. Ai văzut? Da. E posibil să se vadă mai bine la el decât la mine, dar chestia nu e asta. Chestia e că... Măcar putem filma. Da, dacă o să filmăm unul fără celălalt, o să fie alte stiluri de a filma, pentru că eu Zuzu sunt mai... Andrei, cine a scris aici? Tu ai Eu. scris? Da, tu ești mai bun cu survival, eu sunt mai bun cu PvP-ul. Cât de cât ne alterăm, așa să zic așa. N-ai fi eu cel mai bun la PvP, dar... Măcar Mai ești bun. bun și tu. Ca mine. E bun. Extindem insula sau facem N-am generatorul prima dată? Bă, Uite, apropo, chiar. puneți astea în chest, că s-ar putea să caz. Stai, facem așa. Uite, eu o să fac aici chestiile astea cu copacii. Ok. Și dacă ăsta, dacă Dacă să vrea ne, și voi, Dacă ne susțineți, nu uitați să apăsați butonul de like. strângem și noi peste 2 like-uri. Strângem, mă, Andrei. Nu știu. Dacă dăm mas, da. Bă, ce faci, bă? De speria, nu? Ok. Eu ce ziceam să facem mai de aici generatorul. Nu știu, știi tu cum să-l faci, nu mă... Ok. Nu, lasă că știu, stai că știu cum se face. Bun. O să avem nevoie de ăsta așa. Așa. Fa. Am dat totuși am făcut o chestie bună, stai așa. Așa. Hai mă, sparge de așa. Bun. Ți-a primit microfonul pe filmare sau? De ce? Bun, hai că zic eu când începem cu generarea de generare.
Hai, 3. Eu zic eu cum să sparge la, da? 3, 2, 1 și... Doamne, dă să meargă. Mers? What? The fuck? A, nu mă, stai. Nimă, că eu sunt nablet, stai așa. Da, știu, asta vreau. El făcut sunt de mai multe. Nimeni că mers. Uite, aici o să mă dar pornește din nou. Da, pornește din nou microfonul pe filmare, că na. Cum de-ai scris welcome așa? A? De ce vă scrie? Da, ok, pornește din nou microfonul pe filmare, man, ca să ne iasă și nouă ceva ca lumea. Ok. Adică ceva gen doar eu mă aud și cam nașpa, Andrei. O să pornească el imediat ăsta, microfonul. Bun, așa. Am pornit microfonul. De ce l-a oprit? Venea mama în cameră și... A, tu nu ai spart aia. What? Am găsit sapling. Să nu pune aici. Bă, dar nu e foc dacă e aici ăsta. Și Nu și e. lavă. Nu, că e distanță. Ok, mai am un sapling. Care Și da, dacă vreți să continuăm cu YouTube-ul, să dați și voi like. Bine, oricum o să continuăm, dar bine. Fac și un... Mai ai sapling? Nu. Ok, eu pun asta aici. Hai că minez. Minează. Stai așa. Ai dirt. Oh, ok. Dar parcă era ceva... Dirt, de... A, da, era. Știi cum mă gândeam eu? Să extindem ceva gen să facem într-acolo o casă, într-acolo un shop unde o să vinem pentru playeri, sau generatoare acolo să facem Să am o idee, să am o vină. idee. De ce ai făcut asta? Am sparg sub mine. Ok. Și insula o să o extindem cu slab-uri din cobblestone. Hai să vedem dacă o fac. It's warp, Uite it's ce... iron. Am 41 de pe urmă. Eu nici când vreau să fac troll nu mi-e, să ești nebun. Ce gură ai tu acolo? Uite-te un pic la mine. Stai să-ți fac bolos. A, bine. Stai așa, stai așa. O să lage, nu? Mie îmi place care chestia în spate, skin-ul. Altfel nu-mi plăcea. Ce? Eu îmi plac de-astea explorator, așa, arată cool. Bine, așa. Mai știi, Andrei, că ne-am chinuit noi. Bun, și acum ce să facem? Cred că încheiem episodul. Stai cât am filmat. Dar în mare parte nu. 9 A, da, și minute. mai vreau să fac un anunț că dacă o să vreți și voi, vă adăugăm în serie, adică un episod cu abonații. Să vedem Uite, ce un insulele ăștia. Ia. Di, bă, ce insulă are ăsta? Di, bă. Ia, ce? E- Trade. 10 dirt. Andrei, ți-am dat ăsta.
Hai să vedem și noi. Au fost cam plictisitori episod... Oh, da. Mă rog, pe... Mai dă o dată. A fost cam plictisitor, dar așa de început, Ce, să mă? zic eu, ok? Ăsta are shop aici. Îl spargi, fură-l. Iar n-are bă să-l punem la noi. Dar cum putem îți face. crezi? Păi scrii și tu trade în paranteză, câți dolari vrei pe el, câte iteme să fie de felul ăla și numele tău. Șmecher. De 54, fapt- 37, Și nu, alea sunt ID-urile. Putem Mai să șmecher, o să facem ne valem și și pe asta. da, să și hai să vedem la ce facem. Facem și Eu zic să shop. terminăm așa de moment. Eu zic să terminăm. Stai așa, să încerc ceva asta. O să fie puțin atâta. Trade. Fie, nu știu să fac asta. Ia. Bun, ce am revenit? Ia. Ai Trade. terminat episodul? Ce? Nu. Trade. Hai că Ah, mai fac știu, stai. Stai că mai fac sign-uri. 8 dolari, să zicem. Nu. 3 dolari, 8. S-a mai făcut 3 sign-uri. 1. Andrei. Nu mai are. Și că linia 3 de pe semn este invalidă. 1, 2... Dar unul ce înseamnă? Dar lasă să le facem mai încolo când Ok, mai evoluăm. cam atât a fost cu episodul ăsta. Eu am fost Red, alături Eu de Blue și v-am salutat. Pa! Ciao.